Finu Victor, azi e despre tine și noi venim cu calde și sincere felicitări de la mulți ani. Când tu zâmbești, să știi că începi să strălucești din interior și tuturor li se bucură inima când te știu sănătos, frumos, deștept și fericit. Îți doresc să trăiești corect și la intensitate maximă orice clipă, mai ales clipa de azi. Meriți tot ce e mai bun și îmi doresc să te văd înconjurat doar de prieteni adevărați. Să te afli mereu acolo unde te așteaptă fericirea, iubirea, pacea și liniștea sufletească. Te îmbrățișăm cu drag și vrem să vă știm mereu cu un pas înainte. Iar noi vom fi mereu sprijinul și alenarea ta. Noi știm că ai o familie frumoasă, o soție minunată și un copil la fel. Să te știm mereu parfumat, gătit, așa cum noi îl cunoaștem pe finul nostru. Și cum azi e totul despre tine, vrem să-ți dorim tot binele din lume și cel mai sincer la mulți ani și o îmbrățișare caldă. Părinții să-i respecti așa cum i-ai respectat întotdeauna și să le porți educația pe care ți-au dat-o. Să fii gospodar, să fii atent cu cei din jurul tău și să te afli mereu acolo unde te simți bine. Să zâmbești mult pentru că asta lungește viața și să te lași purtat de valurile iubirii. Te provoc să ierți cât mai des pentru că asta liniștește și aduce fericire. Iar la aceste cuvinte mai pot adăuga decât asta. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, Victor să trăiască, la mulți ani.